Bună ziua, numele meu este Iulia Mihail și sunt punct național de contact pentru programul Cadru Orizont Europa în cadrul Ministerului Cercetării, Inovării și Digitalizării și îmi face o deosebită plăcere să fiu prezentă la cea de-a 6-a ediție a conferinței EmergeMat, organizată de Institutul Național de Cercetare-Dezvoltare pentru Metale Neferoase și Rare. Mi-a făcut o deosebită plăcere ca pe lângă publicul pe care l-am găsit astăzi la nivel național să văd că există și un mare interes european și existența partenerilor europeni și internaționali arată de fapt integrarea activității Institutului în preocupările care există pentru rezolvarea unor provocări care sunt identificate la nivel european și internațional pentru protecția mediului și pentru soluționarea unor probleme care țin de dezvoltarea și competitivitatea noastră. Cum vedeți parteneriatele europene și proiectele europene în care IMNR este implicat? IMNR este prezent în diverse platforme care sunt la nivel european, ceea ce îi permite să participe cu mult mai mult succes decât alte instituții care nu sunt prezente în asociații europene, în platforme europene, în asociații profesionale cu profil internațional. Ceea ce este un lucru lăudabil, presupune un efort, câteodată și financiar, dar dacă lumea este serioasă și își vede de treabă, se văd rezultatele prin proiectele câștigate și prin rezultatele și impactul acestora. Cu siguranță IMNR va avea un cuvânt de spus. Este important că are și un centru de transfer tehnologic, este important că are parteneri din domeniul industrial, din domeniul sectorului privat. De fapt, observăm și sponsorii care au participat la realizarea acestei conferințe. Este un lucru care în timp își va dovedi eficiența și cu siguranță ne vom bucura de niște tehnologii revoluționare care vor fi înspre binele nostru.